Mii de români au trecut prin clipe de spaimă după ce un cutremur de 5,2 grade a zdruncinat puternic pământul. S-a simțit în 18 județe din țară, în special în sud. Camerele de supraveghere au surprins atât obiectele clătinându-se, cât și zgomotul intens. Era aproape 5 după amiaza când pământul a început să se zdruncine puternic. O familie din Hațec își ia copilul de mână și se grăbește să iasă din casa care tremură. Am simțit mobila și lucrurile, jucăriile fetii din mobilă, de pe mobilă. Se mișcau foarte tare, în bucătărie ne-au picat paharele. Primul gând a fost să ieșim afară, să luăm copilul. Am simțit cum se zgacină, eram la lucru și am simțit cum se zgacină tavanul și pur și simplu... Se mișcau obiectele? Nu se mișcau obiectele, pur și simplu s-a zgăcinat oarecum imprimanta și tavanul deasupra. Și atunci, văzând toate cele la televizor cu Turcia, am tras toate cele din priză și am plecat. Pe unii seismul i-a prins în magazine, unde rafturile au început să se miște brusc. Au căzut obiecte pe jos, timp în care oamenii au încremenit cu gândul că tragedia din Turcia lovește și la noi. Cutremurul a avut 5,2 grade pe scara Richter, iar epicentrul a fost la doar 20 de kilometri de Târgu Jiu. A fost un seism la adâncime mică, urmat de două replici, ambele în aceeași zonă seismică din Gorj. Posibil să mai producă cutremure mai mici, dar nu în zona respectivă, mă refer. Altfel, în alte zone seismice din România, e posibil să mai producă cutremure. Zilnic avem cutremure în Vrancea, atât la suprafață cât și la adâncime. L-am resimțit foarte tare, ne-am panicat în primă fază pentru că ne așteptam, părea că intensitatea crește constant. Acesta este al doilea mare seism înregistrat în România în ultimii 2 ani. Seismologii spun că nu are nicio legătură cu devastatorul cutremur din Turcia. Din fericire, nu au fost primite apeluri la 112 și nicio persoană nu a fost rănită.